Între patru pereți, Laurențiu Ionuț Bică. Chiar și umbrele sunt diferite acum. Sunt mult mai reci, mai groase, sprijinind pereții aceștia ce stau de veche când mintea mi este aievea. O, ai mei patru pereți, care parcă-mi sunteți unul și mă certați când nu vă văd prin aburi și prin ceață. Voi, ai mei patru pereți, care îmi sunteți martori când mă rog la îngerii care nu mă părăsesc când stau sub cheie în timpuri vechi. O, voi, pereții mei patru, tapițați cu sufletul meu, voi știți că pe zorzoane de bice persistă al meu sânge, care parcurge zidul de fluturi cu greu ridicat, și că sângele meu sudează cu greu aripile lor, care s-au dezbinat